A fost sărbătoare pentru români la Rio. Colegii din lotul paralimpic i-au organizat lui Alex Bologa o petrecere surpriză. Medaliatul cu bronz de la judo le-a mulțumit celor de acasă pentru susținere prin intermediul TVR. După ce a produs surpriza în concursul de judo pentru nevăzători, Alexandru Bologa a avut parte și el de o surpriză. Colegii din lotul paralimpic i-au organizat o petrecere și l-au felicitat încă o dată pentru medalia de bronz câștigată la Rio. Dacă îți dorești, cu adevărat, oriunde poți să ajungi și să reușești. Poate toată viața n-am să realizez importanța unei medalii la Olimpiadă. Asaltat de mesaje de felicitare după succesul de la Jocurile Paralimpice, Bologa nu i-a uitat pe cei de acasă. Apreciez că lumea este alături de mine. Prin ocazia aceasta le mulțumesc. Clujeanul le-a mulțumit și fetelor din lotul național de judo. Fetele au fost alături de mine și în pregătire. M-au ajutat, tehnic, mi-au arătat. Întotdeauna m-au încurajat. Prin această ocazie vreau să le mulțumesc pentru sprijinul acordat.